Începem clipul așa, vă spun de ce imediat. Vreau să vă arăt câteva accesorii care vin pe Sandero și care au venit pe mașina asta. În primul rând avem aici cârligul de remorcare. Pe acest cârlig se poate monta un suport de biciclete cu 3 biciclete. Mișto asta, nu? Toate accesoriile se găsesc pe site-ul Dacia România. Nu știu prețuri să vă spun, dar Dacia acum nu mai pune crom pe mașini. Nu știu dacă aceste protecții vor ajunge în catalogul final de accesorii, dar era mișto să vi le arăt că există și protecții pentru vopsea dacă se dorește sau dacă clientela va dori acest lucru. Așa. Alt detaliu interesant sau alt accesoriu pe care nu o să-l găsiți pe multe Daci de presă sau de test sunt aceste perdeluțe și aici și pe stânga și în spate. Dar în spate este aici. Da. Ok, și probabil cel mai mișto dintre accesorii, asta. Asta nu este o cadă, este o husă, o cuvă pentru câini. Aici, de exemplu, stă câinele, aici poți să-i pui mâncărică dacă vrea să bage botul să mănânce ceva. Și de la acest fermoar, da, se desface totul și ca să nu murdăre scaunul și să iasă cățelul, pac, pac, iese frumos și se pune acolo. Dar am vrut să vă arăt chestiile astea acum pentru că o să scot această cuvă ca să pot să prezint mașina. Eu merg de câteva zile cu cuva asta aici în spate, n-am avut pasageri în spate, dar na, cam așa arată un Sandero Stepway cu ceva accesorii. Îmi pare rău că n-am putut să iau și o bicicletă și nici suportul, dar poate apuc să vă pun o poză pe ecran. Da, și acum hai să continuăm sau să începem de fapt clipul nostru. Pe 2 iunie 2004, când a apărut Dacia Logan prima generație, cine s-ar fi gândit că, nu știu, aproape 20 de ani mai târziu, un produs fabricat la Mioveni ar putea deveni cea mai vândută mașină din Europa. În luna ianuarie 2023, Dacia Sandero a devenit cea mai vândută mașină din întreaga Europa. În 2022, Dacia Sandero a fost cea mai bine vândută mașină pe persoană fizică, deci excluzând flote, la companii și alte chestii, pe persoană fizică a fost cea mai vândută mașină din Europa. Acum, la noi, Dacia împarte publicul în două. Sunt cei care zic da, sunt cei care zic nu. Nu stau acum să mai comentez. Știți și voi ce se vorbește despre Dacia. Unii zic că e așa, alții zic că e așa. Întrebarea mea este, n-ar trebui să fim și noi mândri că se întâmplă așa ceva? Că la noi, în țară, se produce o mașină care este apreciată de întreaga Europa și care este cumpărată din banii greu munciți ai europenilor? Asta vreau să știu în rubrica de comentarii. Până se termină acest clip, aveți timp, dar ia uitați aici noua Dacia Sandero Stepway în echipare Extreme, cu motorul ăla șmecher de 110 cai putere de pe jogger, mașina trage de stinge, și cu trapă. Prima Dacia cu trapă. Cred că o să pună și pe jogger. Cred, nu vreau să promit, dar deocamdată poți să spui doar pe Sandero Stepway trapă, nu pe Sandero, nu pe Logan, nu pe Jogger, nu pe Duster. Cred că pe Duster-ul de o să apară acum în toamnă ar putea să pună. Și ca să fim totuși corecți, Dacia Sandero e cea mai vândută mașină din Europa, însă la noi în țară se face doar Sandero Stepway. În Maroc se face Sandero normal. Nu prea contează asta pentru că 2 din 3 Sandero-uri vândute în Europa sunt Sandero Stepway. Mașina asta a avut un succes imens pentru că arată ca un mini crossover. Deci 66% din mașinile, din cea mai vândută mașină din Europa e făcută la noi, ca să fim corecți. Și acum nu mai lungim, Sandero Stepway Extreme cu trapă, mașini cu Luci Popa, într-o duminică începe. Dar înainte de toate, ai o mașină mai nouă din 2010 și ești din București, ce poți face cu mașina aia? Păi poți să faci ride sharing. Cum? Uite, mașini cu Luci Popa are o flotă parteneră cu care poți să faci Uber, Bolt, Splash, Black Cab, cam toate firmele astea de ride sharing. Păi bun, și care ar fi avantajele? De ce să vii la noi și nu în altă parte? Simplu, pentru că ai copii conforme și ecusoane gratis, atestatul gratis, comisiuni din net, nu din brut. Colantul se comisionează conform comisionului standard și ai și promoții în flotă. Așa că dacă vrei să faci asta, sună-l pe Bogdanel la 0784 840 696 sau intră pe www.flotabolt.ro, îți lași numărul de telefon și o să te sune o secretară mișto.
nu uita să spui că vii de la Mașini cu Luci Popa și vă garantez eu că merită toți banii. Aolo, mai strigat? Am auzit? Stai mă puțin că ăsta e clipul meu. Du-te, pleacă-mă de aici. Da? Baftă. Acum hai să vorbim despre prețuri și o să facem un tur în jurul mașinii, pentru că uneori uit să fac un tur în jurul mașinii. Îl facem acum cu ocazia prețurilor. Sandero Stepway este cam cu 1200 de euro mai scump decât un Sandero normal. Sandero Stepway în versiunea de bază, 90 de cai, benzină, Essential, are un preț de 14.400 de euro cu TVA inclus. Da, versiunea de bază pentru Stepway. Următoarea echipare, Expression, costă cu 1000 de euro în plus și vine cu ceva dotări în plus. Totodată, Expressionul pe GPL este și cea mai vândută mașină sau cel mai vândut Sandero Stepway. Motiv pentru care Dacia are acum o ofertă prin programul Rabla special pentru Sandero GPL Expression, care costă 16.000 de euro fără Rabla. Ei, cu Rabla costă 12.290 de euro. Hai să o rotunjim la 12.300 de euro, ca să ne fie calculul mai simplu, ceea ce înseamnă că prin programul Rabla tu economisești 3.700 de euro dacă vrei un Sandero Expression. Și prețul, sincer, nu este rău dacă ne referim la o echipare medie. Deci, cam acesta este prețul. Extremul costă ceva, nu mai țin exact prețul pentru Extreme, dar este ceva mai scumpicel și am impresia că nu vine nici cu motorizare de 90 de cai putere, doar GPL, CVT și 110 TCE. Ei bine, mașina pe care noi avem aici este 19, pentru că e full, absolut tot ce poți să pui pe ea. 19.210 euro cu TVA inclus, fără Rabla. Dacă vrei versiunea cu CVT, lași 20 de cai la poartă și primești cutia automată CVT, 100 de euro în plus, 19.310 euro cu TVA inclus și cam acesta este cel mai scump Sandero pe care poți să-l cumperi la ora actuală. CVT, Extreme, cu tot ce vrei pe el. Și evident, dacă vrei versiunea cea mai chipzuită, dacă e să mă întrebați pe mine, este versiunea cu GPL pe care eu o recomand. Cu toate că m-am cam îndrăgostit un pic de motorul ăsta. El trăgea bine pe jogger, dar stați să vedeți cum trage pe Sandero Stepway. Ca de obicei, începem cu farurile. Fază scurtă LED, fază lungă halogen, bec pe semnalizare, lumini de zi cu LED, banda asta albă nouă care e acum pe toate modelele Dacia, pe cele noi, și lumini de ceață cu bec. Acum avem noua inscripție Dacia în far și cam acestea ar fi schimbările în ceea ce privește luminile față. În spate, noua inscripție Dacia, stopuri cu bec, semnalizări cu bec, marșarier cu bec și lumini de ceață tot așa cu bec. O să vedem pe viitor, când o să apară mașinile astea prin dezmembrări, modele cu sigla nouă care au stopul cu siglă veche sau probabil invers, modele cu sigle veche care au comandat piese noi și au venit cu siglă nouă. Schimbarea nu este foarte mare, dar fiți atenți pe viitor ce scrie pe un Sandero din ăsta. Și ca să nu neglijăm și semnalizarea, e pe aripă și este cu bec. Apropo, nu mă înjurați că mașina e murdară, e ora 4:30, eu sunt de la 12 aici, a plouat în continuu, am fost și să o spăl, spălătorile sunt închise, cel puțin astea care sunt în apropiere de unde filmez eu, așa că nu mă judecați, am avut toate intențiile. Acum, asta este cheia de Dacia pe care ați văzut-o și din celelalte clipuri ale mele, cu noua siglă. Cheia asta o găsim și cu siglă Renault și mai nou cu siglă Mitsubishi pe ASX. În momentul în care te apropii de mașină care are keyless, ea se descuie, în momentul în care te depărtezi de ea, face bip-bip. Și în momentul în care, dacă ai motorul pornit și pleci de lângă mașină, o să facă foarte, foarte urât. Asta este un detaliu care mie nu-mi place. Da? Porni mașina, aoleu, și se sperie toată lumea din jurul tău. Și nu știu de ce, sau se miră de ce claxonezi ca animalul cu Sandero-ul tău. Bun, hai să vedem botul. Avem sigla nouă, grila nouă, emblema care este striată, dar peste ea este un înveliș de plastic, să nu ai striat așa, cu alb, cu negru lucios. O găsiți pe la vreo 100 de euro pe OLX dacă vreți să vă schimbați grila la Sandero vostru normal și evident scrie Stepway pe ea acolo. De ce e important că scrie Stepway? Pentru că la jogger nu scrie, deși e aceeași grilă. Deci poți să-ți iei grilă de Stepway să o pui pe jogger. Și mai e un detaliu interesant. În Italia, Grecia și Maroc, mașina asta se numește Streetway. Dacă locuiți în Italia, Grecia sau Maroc și vedeți un Streetway cu
grilă din asta și pe care scrie Streetway, vă rog frumos trimiteți-mi și mie să văd și eu cum arată. Noile detalii Dacia, da? Nu mai sunt cromate acolo deasupra farului de ceață, sunt negre. Baza barei față, da, splitterul, cum vreți să-i spuneți, buza, este satinată, nu mai este deschisă la culoare și avem și radarul pentru frânare automată acolo. Culorile sunt și ele noi, câteva dintre ele. Asta se numește lichen kaki și mie îmi place foarte mult. Nu știu dacă garda la sol a lui Sandero Stepway este de 20 de centimetri la gol și 16 centimetri încărcat, așa cum e la Jogger, deși parcă ar avea aceeași gardă. Ei bine, aici, la borduri, unde vrei tu să te urci pe bordură, sau mă rog, să parchezi lângă o bordură și să nu-ți rupi mașina, ai 27 de centimetri de gardă la sol în față, să nu lovești bordurile sau să mergi pe niște dealuri, coline, cum vreți să spuneți. Sandero nu e o mașină, nu e un off-roader, nu e o mașină de teren accidentat, dar ajută foarte, foarte mult garda asta de 27 de centimetri. E la nivel cu multe SUV-uri compacte. Jantele. În afară de jantele pe 15 de pe Sandero-urile ceva mai slab echipate, restul toate sunt pe 16 inch, 215, 60 pe 16 și vin cu anvelope continentale cu contact 6. Aici avem o mașină echipată cu anvelopele de iarnă, în curând va primi și anvelopele de vară. Discurile sunt aceleași ca la Logan, Sandero și Jogger, 258 de mm pe față și punte față McPherson, aceeași platformă, da? CMFB LS, Low Specification. Clio are High Specification, Dacia-le au Low Specification. În spate avem aceeași punte, ca la toate, aceiași tamburi pe spate și aici în zona asta, uite bă că au pus la Logan și la multe mașini pe care le-am testat eu, aici nu avea apărătoare de noroi și se vedea vopseaua expusă și acolo se putea strângea mizeria. Aici văd că au pus apărătoare de noroi. Nu știu dacă o să fac așa la toate, dar mă bucur să văd că aici au pus. Indiferent că ți iei Jogger, Logan, Sandero sau Sandero Stepway, toba de eșapament tot aici se află. Cred că e o măsură de reducere a costurilor, cred, nu sunt sigur. Oricum, indiferent de versiune, toate au aceeași țeavă de eșapament. Spuneți în comentarii dacă aveți Logan, Sandero sau Sandero Stepway sau Jogger, dacă se simte miros de fum în mașină. În mod normal n-ar avea de ce să se simtă, dar spuneți voi în comentarii. Ca să trecem repede în revistă, tot ce era element argintiu pe Sandero Stepway, acum este satinat, gri satinat. Ca să nu mai stăm să repetăm la fiecare Dacia pe care o testăm același lucruri. Da? Aveți și în clipul cu Jogger-ul, cu Logan-ul, iar cu Duster-ul și așa mai departe. Da. Avem pragurile din plastic, protecțiile din plastic, ușa nu acoperă pragurile, pragurile sunt cu Stepway. Avem acest Abzibild aici. Nu știu dacă este și pe, nu știu, Essential sau Expression, habar n-am. Așa. Și avem aceleași, dar absolut aceleași materiale. Plastic tare, textil aici, butoanele, plastic tare și niște buzunare destul de încăpătoare. Dacă punem și contactul, observăm că avem, ia să vedem, impuls la geamul șoferului, geam cu protecție și la celelalte nu avem. Și așa arată geamul dacă tu îl deschizi cu plăsuța de muște sau cum vrei să-i spuneți, cu protecția asta aici. E bună pentru copii asta, ca să nu bată soarele în ei. Nu avem impuls în spate. Și la interior tot ce era argintiu înainte e satinat, mai puțin schimbător de viteze, care acum e negru. Un accesoriu pe care l-am uitat este acesta. Adică parasolarul sau paravântul sau dispozitiv pentru fumat mai ușor, cum vreți să-i spuneți. Eu nu sunt neapărat fanul lor, dar am observat că multă lume e fan. Dacă tot vine din fabrică, mă rog, din fabrică, se montează la dealer după aceea, de ce nu? Și antena tip rechin, tot accesoriu este, dar arată bine măcar. Deschidem ușa și în spate, ușile n-acoperă pragurile, că nu e un SUV de adevăratele. Aici avem cearlocul, materialele tari, buzunarele micuțe, nu mai scrie Stepway și în spate, cam așa se aude când închizi ușa. Apropo, stai că mi-am adus aminte de o chestie. Avem geamuri electrice pe spate, dar poți să spui geamuri manuale pe spate și nu costă nimic în plus. Asta pentru ce este? Voi care mai faceți ride sharing cu Daciile. Din cauza asta, pentru ride sharing, să nu mai dea pasagerul drumul la geam electric, că poți să-i blochezi geamurile de acolo.
care este utilitatea punerii unor geamuri manuale la o mașină care vine cu geamuri electrice. Plus că am observat că oamenii care fac ride sharing, dacii care au mânere manuale, ride sharing, taxi, whatever, da, rup mânerul cu totul astfel încât pasagerul să nu aibă acces la geam. Asta mi se pare o nesimțire, pentru că dacă ai nevoie să deschizi geamul, ai o urgență, faci accidente să-l deschizi, nu mai poți după aia, la revederci, nu mai. La revederci, la revedere, ceaules, pa, pa. S-a pus iar ploaia, să sperăm că nu se pune prea puternic. Acum, avem barele longitudinale care se fac transversale și ele sunt acum satinate. Da? Avem aceste căpăcele, iar aceasta este unealta cu care se desfac barele longitudinale și care vor deveni transversale. Știu că Dacia va propune un portbagaj deasupra plafonului bazat fix pe barele astea. Ia și dacă erați curioși cum se deschide și cum se închide, fix așa. Simplu ca bună ziua. Hai să privim puțin spatele. Mini eleron, ștergător, Sandero, Dacia, cârligul, evacuarea evident v-am arătat pe partea cealaltă. Arată bine Sandero-ul din spate, n-am ce să-i zic, însă vreau să punctez un singur lucru. Mașina are senzor de parcare, față-spate, nu are cameră, în schimb. Ei bine, pe configuratorul Dacia, toate versiunile Extreme vin în standard cu cameră de marșalier. Întrebarea este asta de ce nu are. Nu știu când a fost înmatriculată, știu că este printre primele Sandero-uri Stepway înmatriculate cu siglă nouă. Nu știu să vă spun, cert este că pe configurator Extreme-ul cameră în standard. Hai că se pusă ploaia ca lumea. Ăsta este portbagajul, aici avem două mânere din plastic atașate de haion. Avem copertina, avem portbagajul cu un volum de 328 de litri, un volum ok pentru clasa asta. Nu e volum de Logan, nu e volum de Jogger, este volum de Sandero, de hatchback de clasă mică, ce măsoară 4 metri 100, un volum foarte bun. Avem o podea falsă care poate ascunde o roată de rezervă, deci mai scădem 150 de euro din prețul pe care l-am zis mai devreme. Uite băi, e vopsită toată, mă! Înainte nu erau vopsite chiar tot. Da, frumos. Ori o roată de rezervă, ori o butelie de gaz, ori în cazul de față, după cum putem vedea, mult nimic. Și aici avem cârligul de remorcare și aici frumos alte cârlige pentru plase și avem și beculeț cu luminiță. Așa. Bancheta, dacă vrei să o rabatezi, se rabatează frumos de aici, pac, și ai podea plană de încărcare. Marginea de încărcare se vede că nu e chiar atât de plană. Centura are propriul său lăcaș ca să nu fie prinsă. Măcar la asta s-au gândit, sunt mașini mai scumpe care nu au așa ceva. Da, și cam așa cu portbagajul. Deci nu am noroc, de fiecare dată când filmez o Dacia, fie plouă, fie ninge, fie mă nămolesc, o să testez o Dacia pe uscat. Dacia, chemați-mă și la lansări, că acolo e frumos. Ok, hai să vă mai povestesc câteva chestii acum cât plouă, că nu trebuie să vă arăt neapărat mașina. Volumul portbagajului, am vorbit de el, dacă rabateți bancheta, 1108 litri. Apoi, coeficientul aerodinamic la Sandero Stepway 0,37, care nu este extraordinar, ceea ce înseamnă că ar trebui să-i crească consumul pe autostradă, e mai slab decât la Logan. Pe autostradă consumă 7 și ceva la 130 de km pe oră. Greutatea. Mașina cântărește cam 1181 de kg, adică nu foarte mult față de un Sandero normal, cam cu 30 de kg mai mult. Cu toate astea, mașina e un picuț mai lentă, dar asta ține și de faptul că pe Sandero, la motorizări echivalente, poți să pui cutie cu 5 trepte și aparent din cauza asta e mai rapidă puțin. Mă rog, nu stăm să intrăm în detalii, că schimbi o treaptă în plus, de asta schimbi o treaptă în plus până la 100 și aia face cu 30 mai puțin până la 100, dar din nou, motorizarea asta de 110 nu se pune pe Sandero, deci e un pic irelevant. Diametrul de bracaj 10,39 metri, tot așa, din câte am înțeles, deși ar trebui să fie identic cu cel de la Sandero normal, e un pic mai bun la Sandero Stepway, dar nu știu de ce. Valorile sunt un pic mai bune, nu știu, 0,1-0,2 metri mai bune la Sandero Stepway decât la Sandero normal. Mașina, da, a primit 2 stele la testul Euro NCAP din cauza lipsei sistemelor de asistență, Dacia rămânând un brand încă
low cost, nu e nicio problemă, la impact nu se descurcă atât de rău, mult mai bine decât generațiile precedente. La testurile anului a trecut cu 70 de km pe oră, valoare bună pentru un model low cost cu anvelope EcoContact 6, mai bine decât Ford Kuga plug-in hybrid, spre exemplu. Scutul de sub bara față e făcut din material reciclabil și Dacia va migra către folosirea mai multor materiale reciclate în mașinile sale. Dacia Duster normal, ăsta de acum are vreo 12% materiale reciclate, următorul care apare la toamnă va avea cam 20% materiale reciclate și garanția este 3 ani, 100.000 de km, dar poți să o prelungești la 5 ani, 200.000 de km și marea mea recomandare este să luați, indiferent de ce mașină vă cumpărați, o garanție extinsă. Nu se știe niciodată când veți avea nevoie de ea. Deschidem capota, fie plouă, fie nu. Găsim antifonare, găsim băți, nu avem amortizor. Farurile sunt făcute în Maroc. Interesant lucrul ăsta că sunt făcute în Maroc. Sunt curios dacă la toate sunt făcute în Maroc. Nu mai țin minte la Logan unde sunt făcute. Dar ar fi interesant ca fabrica de componente să fie acolo, să vină la noi. Că nu știu dacă avem noi fabrică de faruri pentru dăciuțele astea noi cu LED. Mă rog, sub capotă, din păcate nu mai poți găsi 1.0 TCE 65 de cai putere aspirat. Dacă are cineva un Logan sau Sandero fără siglă nouă, sau și cu siglă nouă dacă găsiți, dar nu există, 1.0 Access 65 de cai putere, vreau și eu să merg cu el să văd cum se conduce. Eu sunt mare fan mașini chele cu motoare de bază, deci mâna sus, Luci Popa vrea să conducă. Poți avea așa, 1.0 TCE, 90 de cai, 160 Nm, injecție multipunct. Același motor, 100 de cai, 170 Nm, EcoG, GPL. Mașina dezvoltă 90 de cai pe benzină și 100 de cai pe GPL. Versiunea de 90 de cai putere cu CVT, dar, surpriză, ia uita și au pus pe Sandero Stepway Extreme, 1.0 TCE, adică motorul HR10 DDT bine, unii zic că ar fi de Nissan, dar e și de Renault, cu injecție multipunct. Motorul ăsta s-a pus pentru prima dată, deci tot 1.0, tot 3 cilindri, injecție directă. Motorul ăsta s-a pus pentru prima dată pe Nissan Juke prin 2019 și în 2020 s-a pus pe Megane Sedan. Acum nu mai e pe Megane Sedan, e 1.3 baza, păcat. Cred că am mers cu 1, nu mai țin dacă era 1.3 sau dacă era 1.0. Dar cred că 1.0 pe Megane se mișca bine. Și avem așa, 110 cai putere și 200 Nm. Și credeți-mă, sunt valori mai mult decât suficiente pentru o mașină de dimensiunile astea, sub o tonă 200, cu 110 cai putere pe mașina zburdă. Dacia încă nu spune la ce turație avem puterea maximă, dar cuplul avem la 2900 de rotații pe minut. Și hai să vă spun acum cât de rapid e mașina asta. Face 100 în 10 secunde fix. Și acum o să zic că pasatul meu cu Soft 1.9 TDI 480.000 de cai putere, îi dă fum. Da, dar asta este o mașină de buget. Spuneți-mi mie ce Sandero, ce Logan, lasă, Logan 1616 valve, ăla făcea 100 în vreo 10 și ceva. Ăsta este cam cel mai rapid Logan Sandero Jogger pe care poți să-l cumperi, punct. 10 secunde e bine. Joggerul cu motorul ăsta face 100 în 12,3 secunde, motorul de 90 de cai putere face 100 în 12 secunde, GPL-ul face 100 în 12 secunde și CVT-ul face în 14 și ceva. Și nici ele nu le pot numi lente cu adevărat. Da. Asta rupe pământul. O să vedeți la proba de condus. Viteza maximă, 183 de km pe oră, mai mult decât suficient, hai să fim serioși. Toate Volvo-urile actuale prind 180 și tu te treci pe lângă ele cu Sandero Stepway cu 183 de km pe oră. Consumul, dacă mă uit eu aici, am observat că avem așa, consumul mediu 5,8, în București 6,4, mers un pic tare, un pic încet și mers pe DN-ul liniștit, pe ploaie, fără grabă, fără nimic, i-am mai dat, nu i-am mai dat, ăsta e consum. Motorul ăsta cu injecție directă, în mod normal trebuie să fie un pic mai economic decât ăla de 90 de cai putere, pentru că are injecție directă și un pic mai relaxat. Ar trebui totuși să fie ceva mai economic, în opinia mea. De fiecare dată când am condus motorul ăsta mi s-a părut mega economic, chiar și pe Jogger mi-a scos un 7 și un pic și aia e mult mai grea. Adică e cu vreo 2-300 kg mai greu Joggerul decât Sandero Stepway. Și acum hai să vorbim despre cea mai interesantă chestie la mașinuța asta. Există 3 cutii pe Sandero și pe Sandero Stepway. 5 trepte, 1, 2, 3, 4, 5, evident. Apoi 6 trepte pe EcoG și pe TCE 90. 1, 2, 3, 4, 5, 6 cu a 6-a mai lungă
dar nu cu mult față de a 5-a la cutia cu 5 trepte și cutia de pe asta, de pe 110 cai, care e luată de pe Jogger și care are a 1-a, a 2-a, a 3-a, a 4-a și a 5-a mai scurte, pentru că e mai greu Joggerul, dar și trebuie să accelereze ceva mai rapid, așa că le-au făcut treptele un pic mai scurte, însă, fiind motorul mai puternic și putând merge ceva mai relaxat la viteze mari pe autostradă, a 6-a este mai lungă decât a 6-a la 90 de cai, deși restul treptelor sunt mai scurte. Interesant asta. Deci, cel mai relaxat motor la viteze mari mai merge ăsta, dar nu cu mult. Adică, nu știu, la cutia cu 5 trepte ai 88 la 2000 de ture, ai 91 sau 92 la aia de 90 de cai și la asta ai 95 parcă. Deci 88, 92, 95. Cam așa e la 2000 de ture în fiecare treaptă, în fiecare cutie, în cea mai ridicată treaptă. Doamnelor și domnilor, suntem în interiorul lui Sandero Stepway și acum vom testa materialele, ceea ce înseamnă că trebuie să intre în scenă spaima plasticelor, domnul Nelu Ciocănelu. Bun, tare, textil deci moale, tare, tare, textil, tare, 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 tare și moale, pardon. Bun, deci cam așa cu materialele, da? Volanul e moale, dar despre el vom vorbi imediat. Deci cam așa sunt materialele la interior. N-ai ce să-i faci, este Dacia, materialele sunt tari, dar materialul ăsta textil chiar se simte bine. Se simte bine, se simte durabil și mai adaugă un plus de savoare interiorelor noilor Dacia. Dacă ai contactul pus, după ceva timp, contactul se despune, cum s-ar spune. Deci, după ceva timp, contactul se ia singur și pentru a preveni consumarea bateriei, sistemul se va închide în 10, 11, 9 secunde. Hai să vedem dacă avem timp să povestim despre scaune. Scaunele, același de pe Logan Sandero Jogger, destul de confortabile, susținere laterală medie, arată bine, ai tot felul de cusături, material textil, aici tetiera este tare. Bă, sunt niște scaune bune, mult peste generația precedentă, evident. Am vorbit și în clipul cu Logan, Jogger și mai departe, sunt mai bune decât scaunele de pe Duster. Asta dacă nu știți ce să luați între Jogger, Sandero Stepway și Duster, scaunele sunt mai bune în astea. Și ai reglaj pe șofer, dacă vrei. Și la echipările inferioare, dacă vrei reglaj pe înălțime la șofer, poți să-l iei, că e gratis ca opțiune. Adică poți să nu configurezi, dar poți să-l configurezi, dar e gratis. De ce să nu? S-a oprit, da, s-a oprit. Aia este. Până să-l punem iar, volanul. Subțire, da, un pic teșit acolo, 4 spițe. Și din nou, repet, o spun pentru ultima oară, tot ce era gri înainte, acum este, era argintiu, acum este gri. Mai puțin schimbătorul, care acum este negru, dar inclusiv contururi de la gurile de ventilație, la modelele non-Stepway, non-Jogger Extreme, ceva de genul, gurile astea portocalii sunt albe. La restul sunt portocalii. Asta ca să lămurim. Și ornamentele laterale de aici tot portocalii sunt sau albe în funcție de modelul pe care tu îl alegi. În rest, interioarele sunt la fel. Comenzile pentru sistemul audio sunt tot acolo. Butonul de start care pulsează e tot aici. La îndemână, frumos. Butonul de tempomat e foarte bine amplasat aici. Îl pornești, îl setezi, îi crești viteza, îi scazi viteza, off, resume, la revedere, foarte bine, foarte ergonomic și cu astea m-am obișnuit. Culmea, la Dacia mi se par mult mai ergonomice butoanele astea decât la noile Renault-uri. Dacă ați condus unul, dacă nu, uitați-vă la clipul meu cu Austral sau Megane full electric, care e cel mai vizualizat din țară. Ergonomie, geamuri, oglinzile se reglează electric, dar se rabatează manual, vizibilitatea este în general bună, butonul pentru senzori de parcare, aici înălțimea la faruri, aici este cutia cu siguranțe, ergonomia în jurul volanului am spus-o, scaune încălzite, încuiere, avarii, autostart stop-off, buton de eco, sorină de la condus, scaune încălzite, climatizarea pe o singură zonă, simplu ca bună ziua, ușor de utilizat. La capitolul ergonomie, noile Dacia se prezintă bine, priză de 12, priză USB-A acolo cu suport și
trebuie să vă luați un cablu mai mic. Apple CarPlay, Android Auto, whatever. Însă, dacă aveți un iPhone cu Face ID, eu l-am cu Touch ID, dacă aveți cu Face ID și îl țineți așa și conduceți, când primiți o notificare, doar trebuie să vă uitați la telefon, telefonul se deschide și vedeți notificarea, nu mai trebuie să mai stai, să desfaci telefonul, să pui amprenta, mai știu eu ce și știu eu cum. Da, pentru că am impresia că la Android, unde nu ai recunoaștere 3D facială, nu știu dacă se deschide și poți să vezi notificări. Nu prea mă pricep la Android, dar știu sigur că dacă ai un iPhone cu Face ID, mergi liniștit, ai primit notificarea, te-a văzut Face ID, s-a văzut notificarea, după câteva secunde se închide iar ecranul, evident că doar nu o să stai să umbli pe el în timpul mersului, sau dacă există versiunea asta, pur și simplu intri în aplicație, dai comandă vocală, așa zici, pânc, dai comandă vocală și trimiți fără să trebuiască să țineți telefonul în mână. Suportul ăsta, USB-ul ăla pus acolo, Apple CarPlay-ul, toată ergonomia din jurul consolei, toată ergonomia mașinii, dacă e să mă întrebați pe mine, e foarte, foarte bună la noile Daci, foarte mișto. Bun, schimbătorul negru, v-am zis, spațiu de depozitare aici, butonul pentru trapă și pentru că s-a oprit ploaia, hai să arătăm și trapa dacă toți suntem aici, vreau să o rămân încolo, dar o arătăm acum. Bun, așa, desfacem și acum, ia. Prima Dacie cu trapă, doamnelor, domnișoarelor și domnilor, ia uitați. Prima Dacie cu trapă. Deflectorul de vânt este ceva mai simplu și nu are plasă cum se regăsește la alte modele, dar asta este. Prima Dacie cu trapă, trebuie să ne mulțumim așa. Da, hai să închidem. Ce cred eu că se întâmplă? Da, de la un punct încolo, trapa și cu copertina asta, ele merg împreună. Da, deci se pot închide, se pot deschide. Tot la capitolul ergonomie avem oglindă oglinjoară, parasolar fără lumină, că este Dacie, buton de SOS, senzorul de climă, dar pe ansamblu ergonomia este bună. Dacă este să vorbim despre o carență de ergonomie la mașina asta, este faptul că nu avem buton rotativ de volum. Dar nu contează, îl avem pe ăsta aici, avem și mut, dar pasagerul, dacă vrea, nu are cum să dea, trebuie să apese, să dea mut așa. Deci, cam asta este cu ergonomia. Urmează spațiile de depozitare. Buzunarele le-am arătat, sunt ok, spațiul ăla este ok, suporturile de pahare sunt ok, frâna de parcare electrică am uitat să o arătăm, cotiera este mică, de obicei dacă intră Nelu Ciocănelu în cotieră e ok, dacă nu intră nu e chiar așa de ok, dar de cât deloc mai bine așa, dar intră în torpedou fără nicio problemă, Neluțu, așa, deci avem suficiente spații de depozitare și în zona asta. Tabloul de bord, simplu ca bună ziua, mediu, instant, autonomie. Hai să vă spun, am parcurs 205 km, mai am autonomie 590 de km. Când am luat-o, avea autonomie 590 de km. Deci, asta înseamnă să știi să mergi economic cu mașină și să nu-ți bați joc de combustibil. Viteză medie 28, dar mașina a stat ore în șir cu ore în șir, mult spus ore în șir. A stat o oră cu contactul pus la filmare până acum și dacă vreți să vedeți și alte informații, presiune, temperatură, schimb de ulei, viteză și așa mai departe. Da, un tablou de bord simplu, abia aștept să văd tablou de bord digital de la Dacia Jogger Hybrid, deci efectiv, nu știu, dacă eram femeie mă udam toată. Abia aștept să văd tabloul ăla de bord. L-am mai văzut pe Renault, dar e primul tablou de bord semi-digital pe Dacia și vreau efectiv să mă joc pe el. Nu avem linie roșie. La Jogger n-o să avem, la Hybrid nu o să avem linie roșie pentru că nu o să avem turometru. Și aici frumos vitezometru și check engine-ul ăla e pentru că e contactul. Uhus. Și acum sistemul de infotainment, doamnelor, domnișoarelor și domnilor. Avem așa, 1. Media Control, care este o aplicație de telefon, o pui pe telefon, telefonul tău devine sistemul de infotainment. N-aș avea nimic împotrivă cu chestia asta. 2. Media Display, Apple CarPlay, Android Auto cu fir, 4 boxe, fără navigație, arată fix așa. Și ce avem acum? Media Nav, 6 boxe, Apple CarPlay, Android Auto, wireless sau cu fir. Cu fir este mereu mai bine pentru că nu ai lag la audio dacă vrei să spui un video, nu ți se încinge telefonul și se și încarcă. Mereu este mai bun cu fir decât fără fir. Dar ai opțiune și fără fir dacă vrei așa ceva. Acum, hai să vedem.
Deci sistemul în Apple CarPlay merge foarte bine, ok, culorile nu sunt cele mai saturate, dar răspunde bine. Este fix același sistem de infotainment ca înainte, s-a schimbat fontul, acum toate au un Duster aici, sunt curios ce o să aibă când o să apară noul Duster. Navigare, dacă vreți să vedeți navigația mașinii, dar na, tot mai bun este Apple CarPlay sau Android Auto, de asta și producătorii oferă dotarea asta în standard, în străinătate este foarte bine văzută și la noi cred că este bine văzută. Mergem înapoi la Home, de la Home mai apeși o dată pe ăsta, te duci la Dacia cu noua siglă, frumos, te duci în setări, volum, sunet, afișaj, dispozitive, sistem, este un sistem de infotainment arhi-suficient. Nu are nimic în plus pe care nu mi-l doresc și nu are nimic în minus pe care mi-l doresc. Da, evident, acum ecranele sunt mari, sunt frumoase, sunt saturate, au rezoluție ceva mai bună, dar o tabletă simplă ca asta care răspunde bine este sfântă, iar sistemul de sonorizare, atât cel cu 6 boxe de pe media nav, cât și cel cu 4 boxe de pe media display, se aud mai mult decât decent. Cel cu 2 boxe nu am ascultat, vreau, dacă are cineva un Logan Sandero cu media control, vreau să merg și eu cu una și să fie și SCE și să fie și 65 de cai și albă. Cam atât, hai să mergem în spate. Cum vi se pare primul Logan cu trapă? Trapanele. Apropo, un detaliu interesant, frumos, aici, elegant, cât de cât, centura are propriul său buzunar. Da? Ca să nu se miște stânga-dreapta, față-spate și să nu știi unde să bagi centurica. Era să plec până să vă spun chestia asta. La Sandero cu trapă, plafonul coboară destul de mult. Am observat și o chestie asta. Și acum când am pus tetierele, când le-am ridicat, am observat că dacă vreau să dau spătarul mai pe față, se atinge tetiera în plafon. Deci trebuie să lăsați tetiera jos și după aceea să mișcați scaunul. Dar față de un Sandero normal, pierzi cam atâta de la plafon. Care e destul de mult. Și sunt curios, uite, în spate n-afectează spatele, n-afectează spațiul, pardon, pentru că ai decupajul ăla acolo, despărțitura aia. Deci, în față trebuie să țineți minte chestia asta. Vrei trapă, adică șmecherie, trapa costă vreo 400 de euro, dacă nu mă înșel. Deci vrei trapă, care și e cea mai ieftină trapă, dacă nu mă înșel, din toată industria auto. Vrei trapă sau vrei spațiu la cap? Uite, cât spațiu am eu. Eu care sunt un pitic. Poate dacă ploaia s-ar opri. Bun, aici în spate e întuneric, pentru că avem o perdea, a doua perdea, a treia perdea. Da, e destul de întunecat. Hai să vedem. Spațiul la cap avem. Scaunul din față este dat la maximum în spate și mai avem loc pentru picioare. Avem o plasă, avem o priză de 12, nu avem USB-uri în spate, nu avem nici cotieră în spate. Ar fi fost bun un USB, dar îți iei modulator de la cu încărcător Xiaomi Redmi 3S care are și fast charger și ai două USB-uri în spate fără nicio problemă. Ăla e cel mai bun modulator cu încărcător USB de pe pământul ăsta, nu există altul mai bun. Așa, geamuri, am arătat buzunarele mici, materialele, dar nu mai rău să mai luăm pănelul, ciocănelul că sunt la fel. Ai loc și sub scaun. Ce să mai... E o banchetă spate de mașină de clasă mică, spațioasă, low budget. Deci ăsta e. Dar spațiu e. Și bancheta e destul de mare, destul de ok. E ok mașina, e ok. La capitolul spațiu, greu găsești chiar și la prețul ăsta mai mult spațiu pentru banii dați, dacă este să mă întrebați. Și am făcut și o rimă. Hai să o conducem, că vreau să plec naiba acasă, nu mai suport ploaia, nu mai suport. Încă plouă, dar ce ne interesează pe noi? Asta ne interesează să testăm Dacia Sandero Stepway. Hai să vedem. Și avem așa oglinzi rabatabile electric. Ai vizibilitate bună și în oglinda asta. Merge ștergătorul, merge, hop, merge, cum să nu meargă. Așa. Deci pe partea de vizibilitate nu prea am ce să-i reproșez. Aici, în zona asta, e posibil să ai, mai ales când ești într-un giratoriu mare și trebuie să te uiți mereu spre stânga când te întorci sau așa. Aici poate ai un pic de unghi mort și pe partea aia un pic la fel, dar în spate totul în regulă, n-am avut mari probleme din punctul ăsta de vedere. Ia să-i dăm un pic de dezaburire, că am stat 3 ore în mașină.
poziția la volan bunicică, ca la Logan, ca la Jogger, poate singurul lucru, suportul lombar nu se poate regla, mi-ar fi plăcut să fie mai puțin, poate unii vor mai mult, se dă într-o poziție din asta mai medie, așa. Dar, per total, poziția la volan nu-mi place. Volanul e subțire, se manevrează ușor. Când ai o Dacia din asta nouă, știi sigur că totul se va manevra ușor. Mergi pe curbe și fața e destul de ușoară, nu știi când va subvira, de subvira va subvira, dar nu știi exact când. Fața e destul de ușoară, nu prea simți când mușcă fața. Nu contează, asta nu e o mașină de mers cu ea tare pe curbe. E o mașină normală de mers zi de zi și pentru asta ea se descurcă mai mult decât onorabil. Exact cum am zis în clipurile cu Jogger și cu Logan. Am avut impresia că asta e cea mai silențioasă. De ce? Pentru că în spate nu mai ai portbagajele alea mari, nu mai ai o cameră de rezonanță foarte mare, ai efectiv un portbagaj mai mic, mașina e ceva mai închigată, e mai puțină tablă și astfel e mai silențioasă. Și asta s-a confirmat pe decibelmetru, pentru că mașina mi-a scos o valoare de 64,4 decibel la 80 la oră pe traseul meu de test cu anvelopele de iarnă. Deci asta dintre Logan, Sandero și Jogger este cea mai silențioasă. Chiar este. O să iau Joggerul hibrid și pun pariu că tot Sandero Stepway va fi ceva mai silențioasă. Apropo, nu știu dacă se vede, dar peisajul este absolut superb acum la apus. Vă dați seama, am venit la 12 aici ca să plec la 7:30 să filmez vlogul care durează în general vreo 4 ore să-l filmez. Peisajul este absolut frumos. Deci, mașina dintre toate trei, și cred că și decât Duster-ul este mai confortabil, mai silențioasă, e cea mai silențioasă Dacia. Acum, suspensia deși ruclează uneori cu un pic de zgomot, când dai în șine de tramvai, gropi, denivelări, speed bumpere, orice, e mai silențioasă decât te aștepți atunci când ai compresia aia mare pe arcuri și amortizoare. Și mașina are o cursă destul de lungă a suspensiei, ceea ce, plus o gardă la sol mare, ceea ce face ca mașina să pară mega confortabilă și să nu ai neapărat milă de ea din punctul ăsta de vedere. Pare chunky, pare crossover-ish, pare rugged, pare, nu știu cum să vă spun, dar pare ca și când ar fi un Duster ceva mai micuț, așa că și Duster-ul este genul de mașină care să te scape de orice grijă atunci când mergi pe orice drum denivelat, cariat, gropat și așa mai departe. Înnămolit. Asta se simte ceva mai puțin. Dacă nu ai nevoie de tot ceea ce îți oferă Duster, portbagaj, gardă, 4x4 și mai departe, poți să iei un Sandero Stepway din ăsta și să rupi pământul, pentru că, așa cum vom vedea după virajele astea, dar întâi hai să le atacăm. Da? Ia, uite, ui! Ai un pic de ruliu, ai un pic de tangaj. Noi suntem pe eco acum, încă nu i-am dat pe full power. Da, pedala de frână, a căzut cheia. Pedala de frână constantă, consistentă, un pic moale, dacă e să mă întrebați pe mine. Nu contează. Ia uite ce apus frumos avem. Ce peisaj superb. Nu știu, bă, eu nu sunt mare credincios, dar când au zis-o pe aia cu Dumnezeu a creat lumea în 6 zile și în a 7-a s-a odihnit, adică duminica, parcă a avut dreptate. Parcă duminica nu e zi de muncă. Niciodată când filmez duminica nu prea am chef de muncă. Decât dacă e Bogdan cu mine, că el mă mai înviorează. Sau Harry Potter. Ok, deci ai un pic de ruliu, tangaj, pedala de frână moale. E o mașină moale așa pe ansamblu, care vrea să ofere confort. Nu are nicio pretenție de sportivitate, nu are nicio pretenție de un dinamism din ăsta extrem, dar poți să mergi cu ea. Și mulți proprietari de Logan, Sandero, Duster demonstrează asta mergând efectiv ca câinii scăpați din lesă pe străzi cu ele. Poți să mergi într-un ritm destul de măricel cu mașina. Da? Și mai avem puțin și scăpăm de zona asta. Și atunci o scoatem de pe eco. Apropo, motorul se încălzește destul de repede. Parcă un pic mai repede decât Eco G-ul.
și acolo poți să-i dau. Dacă vrei să mergi super, super relaxat, o pui frumos pe pilot. Pilot, set și la revedere. Ei, când o pui pe pilot, mașina, dacă simte că are un deal, se oturează și îți crește, am 69 acum viteza și te duce în 73, pe iar coboară. Adică nu o ține constantă 100% mereu. Ia să vedem, vreau să mai testez o chestie. Da, o scos din viteză. Îi dau a patra și mașina intră în frână de motor și se dezactivează. Ok. Hai. Că am așteptat să încălzească și motorul 100%. Am scos-o de pe eco. Suntem pe ploaie. Să pornim motorul. Că a intrat start-stop-ul. Ia fiți atenți aici. Pe ploaie, da? Cu cauciucuri de iarnă. Hai, fii atent aici. 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100. Bam. Da. Am atins 100. Asta în condițiile în care n-am știut unde e linia roșie. Am schimbat eu unde țineam eu minte și mai ieșit pe jos. Așa, altă chestie. Da. Ești cu 60 la oră, da? Și vrei să faci, să te duci în 60-100. Da? 60-100 cu a treia, da? Ia. Vrei să faci o depășire 60, da? 60, 70, 80, 90, 100. Asta în blană. Și vă garantez eu că și 80-120 este rapidă. Însă, ce îmi place mie la faptul că are mai multă putere e că atunci când îți scade puterea și cuplu pe eco, ți le scade la niște valori care sunt mai ridicate decât la celelalte versiuni. Ceea ce înseamnă că poți să mergi pe eco și să ai suficientă putere, astfel încât să nu îți faci griji că nu vei avea pentru o depășire sau alte chestii. Dar unde se simte mașina bine din punctul acesta de vedere este atunci când vrei să faci mici reprize, gen să intri pe DN-ul. Da, cum încerc eu acum să intru, dar vin toți bucureștenii, între ghilimele, ca mine, care vin acasă după un weekend plecat. Uite, bam, dacă te duci până în 4000 așa, ia uite. 60 imediat. 80, 90. Are niște reprize. Uite. Și trage după 100, 110 încolo. Uite, 130. Și încă trage ca nebuna. Motorul ăsta are suficiente resurse. Uite Range Rover-ul nou. Ăla mare. Nu mai ziceți Vogue, că nu se numește Vogue. Da? Ei, după ce intră turbina, ia uite, te-ai dus și efectiv urcă. Deci n-ai treabă cu ea. După 100 la oră mașina merge. Și culmea stă și pe viraje. Mai are chestia aia pe care o au Daciile recente, să zicem așa, din ultimii 10 ani. Dacă virezi un pic și nu ai viteză foarte mare, uite, volanul rămâne un pic virat, nu revine fix în centru, știi, dead center, cum zic francezii. Uite, și cu a 5-a, că eram cu a 4-a, da? Uite, și cu a 6-a, aia, treapta aia super lungă, da? Urcă. N-ai treabă. Într-adevăr, se vede că asta e lungă și că e de consum, dar uite, n-ai treabă cu ea. Urcă ca nebuna. Și se miră ăla cu Range Rover-ul cum devine sândelul după el. Normal că vine când ai 110, că ai putere pe 1200 de kg. Da. Singurul lucru de care îmi pare rău acum că v-am arătat chestia asta e că acum știți secretul Daciei rapide și că mi-a crescut mie consumul la 6.0. Vreau și o să am consum sub 6. Și o să pot, că acum merg pe eco liniștit. Da, pilot eco, n-avem pilot adaptiv, n-avem lane keep assist, n-avem lane centering. Sincer, nici nu-mi pasă. Un pilot automat simplu, bun, cu Apple CarPlay și cu un scaun încălzit, e cam tot ce-mi trebuie. Și nici măcar atât. Mi-aș lua Expression-ul ăla de 12.290 de euro, cam tempomat în standard. Da, la Sandero tempomatul e în standard. La tempomat am ACU și am media display cu 4 boxe. Și schimbătorul este destul de precis. Ia, hai să facem
niște rev match-uri. Da, deci suntem într-a 6, da? A 5-a, 4-a, 3-a, niciun pic de zguduitură. Deci ce se întorc bucureștenii cu viteză pe ploaie, nu știu de ce. Uite ce a pus mișto. Ce au ei cu viteza pe ploaie. Am observat că mulți merg tare pe ploaie. Să le arate celorlalți că ei sunt un fel de Schumacher sau altceva. Foarte, foarte mișto. Uite 5.9, mi-a scăzut la 5.9. Foarte mișto și cutia. De adevăr, când schimbi, trebuie să treci prin punctul mort și are o senzație cum că ar agăța. Nu agață. Ia. Să dăm a 4-a. Ea nu agață. Și mai are chestia aia pe care am mai văzut-o la Daci. Asta n-are? Parcă am simțit-o la un moment dat. Ia. De la asta nu se mișcă schimbătorul. Ba da, ia. Se mișcă, vezi? Dar nu tot timpul. Acum, pac, s-a mișcat. Pac, s-a mișcat. Bum! Unde s-or grăbi toți, nu știu. Deci, cam asta e. Pe mine nu m-a deranjat niciodată lucrul ăsta. Poate voi, dacă aveți mașina asta din generația asta, pentru că deja a trecut ceva timp, poate să-mi spuneți. Da, gândiți-vă că asta e cea mai vândută cutie de viteze din Europa. Asta e cea mai vândută mașină din Europa. Da? Astea sunt cele mai vândute ceasuri din Europa și asta e cel mai vândut Apple CarPlay din Europa. În ianuarie 2023. O să vedem în februarie, nu știu, că n-au apărut datele încă. Apar în martie pentru ianuarie, în aprilie pentru februarie și așa mai departe. Dar abia așteptăm să vedem. Îi dăm a 6-a, o trecem pe pilot, ne auzim în comentarii. Vreau să-mi spuneți dacă ar trebui sau nu să fim mândri că avem cea mai vândută mașină din Europa. Eu am fost Luci Popa, vă mulțumesc pentru atenție. Hai să facem 50.000, deocamdată avem 49.500. Hai să creștem canalul, hai să vedem, să creștem comunitatea. Grupul de Telegram în descriere, grupul de Telegram cu abonații. Într-o duminică seara, după ce m-am trezit am fost la o petrecere, n-am băut evident că eu nu beau alcool. Am fost la ora 4, la 4 am ajuns acasă, la 8 m-am trezit să văd cursa, la 12 m-am dus la filmare și acum e 8 seara. Pe acest frumos apus de duminică, 2 aprilie, Mașini cu Luci Popa se încheie. Scumpicică, dar merge.